Bună, prieteni, ne cerem scuze, dar nu vom mai putea posta videoclipuri cu adevăr și provocare pentru că a apărut o problemă. Este temporară, o să revenim noi cu Videoclip nou. Da, în săptămâna forță. asta. Dar momentan n-am putut să postăm videoclipul acela. Ne cerem scuze pentru asta, dar promitem că o să îl postăm și pe ăla. Când o să ne dați, dar să ne dați provocări frumoase. Lăsați în comentarii idei de videoclipuri. Da, de, în comentarii că, pe YouTube. Aici lăsați-ne, nu știu, idei de videoclipuri sau ce vreți să vedeți. Da, pentru că noi am acest primit canal. provocări proaste. Foarte proaste. Neapărat, ce vreți să vedeți De pe câteva acest bune, canal? De câteva bune. Ca să știm și noi ce să facem, pentru că, na, nu știm ce vreți voi să vedeți. Bine, atât am vrut să vă anunțăm. Pe data viitoare, pa!